La Pașa vine un arab, cu ochii stinși, cu graiul slab. Sunt Pașă, neam de beduin, și de la Bab el Manteb vin, să-l vând pe el Zorab. Arabii toți răsară în cort, să-mi vadă ruibul când îl port, și-l joc în frâu și-l las în trap. Mi-e drag ca ochii mei din cap, și nu le-aș da nici mort. Dar 3 copii de foame mor, uscat e cerul gurilor, și de amar îndelungat, nevestei mele i-a secat al laptelui izvor. Ai mei pierduți sunt Pașă toți, o mântuie-i de vrei, că poți. Dă-mi bani pe cal, că sunt sărac, dă-mi bani dacă îl găsești pe plac, dă-mi numai cât socoți. El poartă calul, dă docol, în trap grăbit, în pas domol, și ochii Pașei mari s-aprind, cărunta-i barbă netezind, stă mut de suflet gol. 1000 de țechini, primești? O, Pașă, cât de darnic ești, mai mult decât în visul meu, să-ți răsplătească Dumnezeu, așa cum îmi plătești. Arabul ia, cu ochii plini, de zâmbet 1000 de țechini. De-acum ei sunt scăpați, de-acum vor fi și ei bogați. Nu-or cere la străini, nu vor trăi sub cort în fum, nu-i vor cer și copiii în drum. Nevasta lui se va întrăma și vor avea și ei ce da săracilor de-acum. El strânge banii mai cu foc și pleacă, beat de mult noroc, și alergă dus de un singur gând. Deodată însă, tremurând, se întoarce, stă pe loc, se uită lung la bani și pal se clatină ca dus de un val. Apoi la cal privește drept, cu pașii rari, cu fruntea în piept, se apropie de cal, cuprinde gâtul lui plângând și în aspra-i coamă îngropând obrajii palizi. Pui de leu, suspină trist, odorul meu, tu știi că eu te vând. Copiii mei nu s-or juca mai mult cu frunze în coama ta, nu te-or petrece la izvor. De cum smochini din mâna lor, ei nu-or avea cui da. Ei nu vor mai ieși cu drag, să întindă mâinile din prag, să iau cu mine în 7 rând. Ei nu vor mai ieși râzând în calea mea și rag. Copiii mei, cum să-i îmbun? Nevestei mele ce să-i spun când va întreba de el Zorab? Va râde întreagul neam arab de bietul Ben Ardun. Raira, tu, nevasta mea, pe el Zorab nu-l vei vedea de acum, urmându-te la pas. Nici în genunchi, la al tău glas, el nu va mai cădea. Pe Ardun al tău, pe Ben Ardun, n-ai să-l mai vezi în zbor nebun, pe urma unui șoim ușor, ca să-ți împuște șoimul în zbor. Nu-i vei pofti drum bun. Nu vei zâmbi cum saltă în vânt Ardun al tău în alt vesmânt, și ca să simți sosirea lui, mai mult de acum tu nu o să pui urechea la pământ. O, calul meu, tu, vala mea, de acum eu nu te voi vedea, cum ții tunările în pământ și coada ta fuiur în vânt, în zbor de rândunea. Cum mesteci spuma albă în frâu, cum joci al coamei galben râu, cum iei pământul în galop, cum te așterni ca un potop de trăsnete în pustiu. Știa pustiul de noi doi și zarea se îngrozea de noi. Și tu de acum al cui vei fi și cine te va mai scuti de vânturi și de ploi? Nu vor grăi cu tine blând, te vor înjura cu toți pe rând și te vor bate, odorul meu, și te vor purta și mult și greu. Lăsate vor flămând și te vor duce la război, să mori tu, cel născut la noi. Ia-ți banii, Pașă, sunt sărac, dar fără cal, eu ce să fac? Dă-mi calul înapoi. Se încruntă Pașa. Ești nebun? Voiești pe ianicer să-i pun să te dea câinilor? Așa, e calul meu și n-aștepta de 2 ori să-ți spun. Al tău? Acel care-l crescu, iubindu-l, cine-i? Eu ori tu? De dreapta cui ascultă el, din leu turbat făcându-l miel? Al tău? O, Pașă, nu. Al meu e, pentru calul meu mă prind de piept cu Dumnezeu. Ai inimă, tu poți să ai mai vrednici și mai mândri cai, dar eu, stăpân, eu întreaga mila ta o cer. Allah e drept și Allah din cer va judeca ce între noi, că mă răpești și mă despui, mă arunci pe drum să pierd și lumea te va blestema, îi blestem făptuirea ta. Voi merge, Pașă, să cerșesc, dar mila voastră nu o primesc. Ce bine-mi poți tu da? Dă Pașa semn să-l dezbrăcați și binele în vergi îl dați. Sare eunucii, vin, îl prind, se întoarce arabul răsărind, cu ochii înghețați. El scoate grabnic un pumnal și un val de sânge, roșu val, de sânge cald a izvorât din nobil încomatul gât și cade mortul cal.
Stă pașa beat, cu ochii topiți, se trag spahii încremeniți. Și arabul, în genunchi plecat, sărută sângele închegat pe ochii înțepeniți. Se întoarce apoi cu ochii păgâni și aruncă fierul crunt din mâini. Te-or răzbuna copiii mei și acum mă taie dacă vrei și aruncă-mă la câini.